Bun găsit tuturor la știri, sunt Onelia Pescaru, iată ce subiecte v-am pregătit pentru întâlnirea de astăzi cu știrile Mix TV. Este anchetă în cazul parașutistului care a murit ieri după ce a ratat aterizarea între Râșnov și Tohanul Nou. Un apartament cu trei camere situat la etajul 4 al unui bloc de pe strada Independenței din cartierul Tractorul a luat foc în această dimineață. Toamna se numără liceenii. Câte locuri au rămas libere pentru următoarea etapă a repartizării la liceu, vă spunem imediat. Este anchetă în cazul parașutistului care a murit ieri după ce a ratat aterizarea între Râșnov și Tohanul Nou în timpul unui exercițiu de parașutare în zona aerodromului Zărnești. Locotenentul Gabriel Cristian din Cică, din Direcția Informații Militare, avea 30 de ani și era angajat în Ministerul Apărării Naționale din anul 2013. Surse din cadrul aerodromului de la Zărnești au declarat miercuri pentru Mediafax că o echipă de militari efectua saltul cu parașuta de la începutul lunii iulie pe acest aerodrom privat. Potrivit surselor citate, MAPN a încheiat un contract de închiriere pentru folosirea aerodromului și a unei aeronave aparținând acestuia, un an doi pentru ca militarii să efectueze exerciții la Zărnești. Parașutistul militar a murit în timpul unui exercițiu organizat în apropiere de Râșnov. Acesta ar fi ratat zona de aterizare și s-a prăbușit într-un lan de porumb, la marginea drumului național DN73, între Râșnov și Bran, la doar câteva sute de metri de destinația stabilită. Pentru stabilirea circumstanțelor în care s-a produs accidentul, în urma căruia un parașutist din Zărnești a decedat, e bine, parchetul militar a deschis o anchetă pentru a afla exact ce s-a întâmplat. În același timp, șeful Direcției de Informații Militare a comandat o anchetă internă pentru a afla cauzele în urma căruia bărbatul de 30 de ani a decedat ieri în urma prăbușirii cu parașuta. Locotenentul Gabriel Cristian Dinicică din Direcția Informații Militare era în vârstă de 30 de ani, fiind angajat în Ministerul Apărării Naționale din anul 2013. Era căsătorit și avea un copil, au precizat reprezentanții MAPN într-un comunicat de presă. Imediat după ce accidentul a fost anunțat la 112, la fața locului s-au deplasat două ambulanțe și mai multe echipaje de poliție care nu au putut face altceva decât să declare decesul. Bărbatul, în vârstă de 30 de ani, a fost politraumatizat prin cădere de la înălțime și a intrat în stop cardiorespirator. A fost resuscitat mai bine de 45 de minute de către personalul medical, dar în ciuda eforturilor depuse de aceștia, bărbatul nu a răspuns manevrelor de resuscitare, iar medicii nu au mai putut face nimic pentru a-i salva viața. Doamnelor și domnilor, vă adresăm rugămintea de a păstra un moment de reculegere în memoria locotenentului Gabriel Cristian Dinicică. În aceste clipe dureroase ne exprimăm regretul profund pentru pierderea prematură a camaradului nostru. Un apartament cu trei camere situat la etajul 4 al unui bloc de pe strada Independenței din cartierul Tractorul a luat foc în această dimineață. Incendiul s-a manifestat într-una dintre camere, arzând mobilierul și articole textile. Potrivit datelor oferite de purtătorul de cuvânt al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Brașov, capitanul Ciprian Sfrejea, s-a intervenit cu două autospeciale cu apă și spumă și nu s-au înregistrat victime. Primele indicii conduc la ipoteza că focul ar fi fost declanșat intenționat. Poliziștii au început o anchetă pentru a afla cu exactitate ce s-a întâmplat. Din 2018, românii pot opta pentru buletinele biometrice. Cartea electronică de identitate va fi un document imposibil de falsificat. Documentul va conține un chip cu date biometrice ale titularului, dar și informații cu ajutorul cărora pot fi accesate serviciile de sănătate. În plus, și minorii sub 14 ani vor putea avea carte de identitate. Actuala carte de identitate va fi înlocuită anul acesta, după cum anunță autoritățile, cu una electronică, mai mică, mai utilă prin volumul informațiilor pe care le va stoca și mult mai sigură. Cu noua carte de identitate electronică pot fi accesate inclusiv serviciile medicale.
Din punctul nostru de vedere, este un proiect extrem de important și considerăm că prin această abordare ușurăm mult interacțiunea cu autoritățile. Pentru că prin implementarea cărții electronice de identitate se va facilita accesul cetățenilor la servicii electronice și va contribui la dezvoltarea conceptului de administrație electronică. Persoanele care din diferite motive nu vor dori eliberarea unei cărți electronice de identitate nu vor fi obligate să o dețină, ele putând opta pentru una obișnuită. Opțional, cartea de identitate simplă sau cartea electronică de identitate să se poată elibera și pentru copii înainte de împlinirea vârstei de 14 ani, bineînțeles la solicitarea unuia dintre părinți. Carmen Dan a mai afirmat că primele documente de acest fel vor fi eliberate la cererea cetățenilor care vor dori acest lucru pe măsură ce vor expira cele vechi. Inspectoratul General pentru Situații de Urgență va primi pentru următorii 3 ani peste 500 de miliarde de euro. Banii vor fi folosiți pentru o dotare completă a inspectoratului. La Brașov ar fi binevenită o reînnoire a parcului auto, având în vedere că mai mult de jumătate dintre ambulanțele SMURD sunt foarte vechi și au peste 600.000 de kilometri. Guvernul vizează o dotare completă a Inspectoratului General pentru Situații de Urgență. Suma totală care urmează să fie alocată în principal din fonduri europene se va ridica la 600 de milioane de euro, în baza unui program care se va derula în următorii 2-3 ani, a declarat miercuri premierul Mihai Tudose. Suma este 600 de milioane de euro. După ce ne-am revenit din șocul sumei, am început să lucrăm. După 2 zile i-am dat vestea bună domnului dr. Ed Arafat că am găsit soluția, apoi am așteptat să-și revină domnia sa din emoție și, așa cum spunea doamna ministru Oana Plumb, în 2 săptămâni cred că începem efectiv derularea proiectelor. Programul prin care Inspectoratul General pentru Situații de Urgență va beneficia de 600 de milioane de euro va rezolva problemele cronice din sistem, printre care se numără mașinile de stingere care au peste 30 de ani vechime, a arătat miercuri secretarul de stat în MAI, Raed Arafat. În primul rând, este nevoie de înlocuirea unei părți importante din mijloacele și parcul auto al IGSU și pot să vă dau anumite cifre aici. Vorbim de aproape 41% din mașinile de stângere care sunt peste 30 de ani vechime, deci au depășit orice limită posibilă. Noi nu avem forțe de intervenție pe mare cu mijloace grele de intervenție în caz de incendii pe nave, de exemplu. Și asta este unul din proiectele care se vor face pe această sumă, adică navele care vor avea nevoie de ele pompieri, o navă mai mare, 4 medii care să permită intervenția nu numai pe mare, dar și pe delta Dunării și pe Dunăre. Mai mult de jumătate dintre cele 60 de autosanitare ale Serviciului de Ambulanță Județean Brașov au o vechime mai mare de 10 ani sau peste 600.000 de kilometri. În cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Brașov mai sunt 11 ambulanțe, care au între 100.000 și 200.000 de kilometri la bord. 7 dintre acestea au anul de fabricație 2008, iar 4 2013. Asta în condițiile în care ambulanțele SMURD intervin la 70% din situațiile de urgență din județ. În ultima perioadă au început să apară defecțiuni ale acestor ambulanțe, defecțiuni care trebuie remediate. Până sunt remediate defecțiunile, sunt practic scoase din intervenție. Potrivit reprezentanților MAI, o altă problemă este lipsa majoră de autoscări care au început să fie reînnoite printr-un proiect european, dar în număr foarte mic. În plus, este nevoie de mai multe tipuri de echipamente necesare intervenției, cum ar fi aparatele de respirat de lungă durată pentru tuneluri, mijloace de intervenție de diferite tipuri, precum camioanele care transportă containerele de logistică, de cazarmament de geniu, precum și pe partea de incendii de pădure. 409 locuri au rămas libere pentru următoarea etapă a repartizării la liceu. Cele mai multe dintre acestea sunt la clasele de la Colegiul Tehnic Remus Răduleț. În 8 septembrie vor fi repartizați absolvenții clasei a 8-a care nu au participat sau nu au fost repartizați în etapa anterioară, care nu s-au înscris în termen sau care și-au încheiat situația școlară ulterior etapei anterioare. În județul nostru mai sunt 409 locuri rămase libere pentru următoarea etapă a repartizării.
în 24 de unități liceale. Cele mai multe locuri sunt la clasele de la Colegiul Tehnic Remus Răduleț. Vorbim de un număr de 39. Alte 32 de locuri mai sunt la Liceul Ștefan Octavian Iosif din Rupea, 31 la Colegiul Tehnic de Transporturi, iar 30 la Liceul Tehnologic Râșnov. Locuri suficiente sunt și la Liceul Teoretic George Moroianu din Săcele, 22, Liceul Tehnologic Malaxa Zărnești, 21 și Colegiul Tehnic Alexandru Bărbat Victoria, 20. Câte 17 locuri sunt la Doamna Stanca din Făgăraș și la Aprilie Laioș din Brașov. Cele mai puține locuri sunt la Liceul cu program sportiv, doar unul, și la Liceul de Muzică Tudor Ciortea, 4. Conform calendarului admiterii, în perioada 4-7 septembrie, absolvenții clasei a 8-a care nu au participat sau nu au fost repartizați în etapa anterioară, care nu s-au înscris în termen sau care și-au încheiat situația școlară ulterior etapei anterioare, trebuie să-și trimită cererile de înscriere. Acolo unde sunt probe de aptitudini sau probe de limbă modernă sau maternă, acestea vor fi susținute în perioada 5-6 septembrie. În data de 8 septembrie vor fi repartizați absolvenții clasei 8-a care nu au participat sau nu au fost repartizați în etapa anterioară, care nu s-au înscris în termen sau care și-au încheiat situația școlară ulterior etapei anterioare. 15 concerte extrem de variate vor fi oferite publicului meloman în cadrul Festivalului Internațional Muzica Kronstadt 2017, ediția a patra. Aceasta va avea loc în perioada 2-9 august și este dedicată centenarului Dinu Lipati. Festivalul va aduce la Brașov elitele muzicii clasice mondiale de la Berliner Philharmoniker, Filarmonica George Enescu, la Opera din Barcelona. Proiectul cultural este cofinanțat de Administrația Fondului Cultural Național. Avem onoarea de a avea invitați din participanți în cadrul Academiei din aproximativ 6-7 țări, un număr de 75 de participanți, profesori emeriți de la Berliner Philharmoniker, Esfer, Stuttgart, Filarmonica George Enescu, Kemberlin, etc. Sunt nume foarte mari. Puteți să găsiți afișele în Brașov, distinse public meloman, doresc să vă invit la concertele noastre, intrarea este gratuită la cele 15 concerte. Liceul de muzică Tudor Ciortea este sufletul motor al acestui proiect, unicat în România. Găzduim în cadrul acestui liceu expoziția Dinu Lipati 100, în parteneriat cu Muzeul Național George Enescu. Muzicieni consacrați împreună cu participanții Academiei Muzica Kronstadt 2017 vor veni în întâmpinarea publicului meloman cu o agendă de 15 concerte extrem de variate, Academia oferind participanților peste 500 de cursuri de măiestrie pentru disciplinele oboi, clarinet, fagot, corn, jazz, improvizație, compoziție, muzică de cameră, ansambluri orchestrale de sufletori, tehnică scenică și corepetiție. Anul acesta aproximativ 75 de cursanți, un record național pentru o academie specializată pe segmentul instrumentelor de suflat, vin la Brașov să aprofundeze tehnici noi. Premiera națională și internațională a Academiei Muzica Kronstadt 2017 pentru acest an este existența unui concurs de interpretare artistică în urma căruia membrii juriului Academiei și Festivalului Internațional Muzica Kronstadt 2017 vor decerna premii în valoare de 4.500 de lei unui număr de 9 cursanți. Concertele vor avea loc în diverse locații, printre care Sala Centrului Multicultural Universitatea Transilvania, Clubul Copiilor Brașov, Sala Patria, Biserica Neagră și Parcul Nicolae Titulescu. Intrarea la concerte este gratuită. Parada trăsurilor, demonstrații de cascadorie, concurs de frumusețe cabalină, perase de cai și parada participanților. Asta vă propun printre altele reprezentanții primăriei Râșnov, care vă așteaptă în weekend la festivalul Ecvestru, care are loc pe Valea Cetății. Pe lângă acestea, sâmbătă va avea loc și mult așteptatul concert extraordinar Delia and Band, urmat de recitalul DJ Rino and Silvia, iar seara se va încheia cu un foc de artificii. În perioada 28-30 iulie sunteți așteptați la Zilele Orașului Râșnov și la Festivalul Național Ecvestru, evenimente de tradiție în orașul de la poalele cetății. Sărbătoarea va începe vineri 28 iulie la ora 16 cu parada orașului, iar apoi va urma un program artistic. Sâmbătă 29 iulie la ora 11 va avea loc pe Valea Cetății deschiderea oficială a Festivalului Ecvestru, ajuns la ediția 15-a. Vor urma parada trăsurilor, demonstrații de cascadorie, concursul de frumusețe cabalină, perase de cai și parada participanților.
De la ora 17 este programat recitalul trupei Hoinarii Craiului, iar la ora 19 va începe mult așteptatul concert extraordinar Delia and Band, urmat de recitalul DJ Rino în Silvia. Seara se va încheia cu un foc de artificii. Duminică 30 iulie, festivalul Ecvestru va continua de la ora 10 cu Parada Doamnelor, cu spectaculosul concurs de tracțiune, cu show-uri de dresaj ecvestru și sărituri peste obstacole. După decernarea premiilor, ziua se va încheia cu un program folcloric. Nu călărește, dar de pălărie de cowboy face rost negreșit. Tricou de rocker are din Germania cu AC/DC, iar în proiectul gigant care va restaura cetatea Râșnov din temelii, este băgat până în gât. Dar și când va fi gata, adică taman la sfârșit de mandat de primar. Primar antitră acum Liviu Budnariu are parte de o vară plină de provocări. Inundat de roze și de turiști, Râșnovul sărbătorește. Vin zilele Râșnovului și vin cu veselie, cu muzică faină, cu oameni la fel și cu cai. Înainte de parada de vineri, unde e așteptat tot orașul, primarul în titră Liviu Budnariu a vorbit la Mix Actual despre proiectele majore pe care le are, cetatea și activitățile cultural-sportive ale Râșnovului. Avem un proiect care o să-l depunem iarăși pentru un skatepark și o pistă de bicicletă longboard pe zona Valea Cărbunării, care și este în jur de 5 milioane de euro. Dacă și ce o putem face, atunci putem spune că am și reabilitat efectiv cetatea și atunci am terminat cu tot ce înseamnă partea culturală istorică și după aceea și partea de sport și de divertisment, de agrement o să fie finalizată și aceea. Da, și înseamnă încă 3 mandate de acum înainte. Nu știu dacă 3 mandate. Aici la primare așa se arată lucrurile. Dacă apuci să faci de la început niște proiecte de anvergură, te mai duci și din inerție. E și un calcul electoral. Da, dar totul până la urmă, eu zic că fiecare trebuie să fim conștienți de ceea ce îți dorești și ce putere de muncă ai. Dacă poți să mai faci ceva, că până la urmă, eu nu spun că ai idei, le faci, le duci până la un moment dat, dar după aceea vezi că, de fapt, poate nici tu te începi să te plafonezi. Fotbal de tradiție în orașul de la Poalele Tâmpei, ACS Steagul Roșu Brașov va organiza la începutul lunii viitoare prima ediție a turneului Nicolae Pescaru. La această competiție sunt invitate să participe alături de stegari formații care au performat în fotbalul românesc, precum Petrolul Ploiești, CSA Steaua București și Oțelul Galați. Turneul cu echipe de tradiție din fotbalul românesc este organizat de ACS Steagul Roșu Brașov în perioada 3-4 august. Am pus pe picioare prima ediție a trofeului Nicolae Pescaru, legendă fotbalistică a Brașovului, președintele de onoare al clubului nostru. În zilele de 3 și 4 august am programat acest 4 la ter la Brașov, turneu prin care dorim să redăm orașului spectacolul fotbalistic de care are atâta nevoie, iar acest lucru nu se putea face mai bine decât alături de echipe de mare tradiție din fotbalul românesc. Le mulțumesc pe această cale celor care au răspuns afirmativ invitației mele, prietenului Marius Lăcătuș, foștilor mei colegi de la Galați, Marius Cosoreanu și Iulian Apostol, și nu în ultimul rând lui Octavian Grigore și Cristi Vlad de la Petrolul, a spus Edi Gherghe, vicepreședintele clubului brașovean. În afara formației antrenate de Florin Nistoroschi, vor mai participa două noi promovate în Liga a treia, Petrolul Ploiești și Oțelul Galați, precum și recent înființata CSA Steaua, unde ex-stegarul Marius Lăcătuș este director tehnic. La știrile Mix TV este acum vremea pentru vremea. La Brașov, în următoarele 24 de ore, vom avea parte de vreme schimbătoare. Minimele nopții nu vor coborî sub pragul de 13 grade Celsius și cerul va fi parțial înorat. Maxima termică a zilei de mâine va ajunge până la 22 de grade Celsius și abia după amiază, soarele își va face apariția pe cerul orașului nostru. Doamnelor, domnilor, acestea au fost cele mai importante informații locale de astăzi la Mix TV. La Mix Actual vine primarul din Feldioara, Sorin Taus, sunt Onelia Pescaru. Pe curând, toate cele bune!